Bună seara, veterane, voios, mândru capitane! Ce te întreci așa de tare că au trecut vremurile tale? Păi de ce să nu mă întreb dacă vremurile întrec? Eu sunt anul nou, vestitor și cu pieptul plin de flori, iar de nu mă încredințați, poftim caii de vedeți! Bine, bine, eu îi văd, nu știu zi de sănătoși. Doctore, consultă caii! Eu sunt doctor fără de școală și cunosc la orice boală. Caii-s bine, sănătoși și au mâncat o văz din coș. Tocătură de strujen, ăștia-s caii din Brătin. Au mâncat și boabele, dar le sar potcoavele. Rapoc, tovește caii. Ehe, șapă, dacă îmi dai o bucată de slăină de aici până în grădină și un pachet de tutun, să fii dumneata nebun, că-ți potcovesc caii în drum cu potcoave de argint, să chiorez dacă te vin. E o seară pe ce spune domnul capitan, că în această seară ne vom urâ caii. Eu, varat de hărătie, de la poarta împărăției, cu acest mândru buzdugan, răpun capul la dușman. 1, 2, 3, 4, să apară aghiotantul. Aghiotantul a apărut pe harap la nimicit. Alelei, sabi săbioară, scumpa mea surioară, când te purtam prima levre și războaie, curgea sângele și roaie. Ieși acum, dacă poți, răpui capul acestuț. Jos arap la pământ și depune jurământ, că de azi în viitor nu mai faci moarte de om. Ce ai făcut să nu mai faci și pe diapsă să ți-o tragi. Eu arap jos la pământ și depun un jurământ, că de azi în viitor nu mai fac moarte de om. Ce am făcut să nu mai fac și pe diapsă să ne tragi. Și de azi înainte străchinuța cu plătinte și un pui frit pentru tetea pregătit.